Vedeți, acolo e o plapumă de lână și împărțită în două, deci ține cald de dedesubt. Vine alte pături cu cerceaf și după aceea cu altă plapumă tot de lână și e cald înăuntru, poate să fie afară, minus 20 de grade înăuntru, e cald. Mai ales când era și capacul făcut, era și mai cald. Era ceva formidabil, dar a trebuit să părâng capacul, mă înțelegeți? Că... În felul acesta ați calculat cam câte economii faceți la lemne, câți bani scutiți dormind în coșciug? Da, să știți că n-am avut nevoie de când am venit eu din anul 2001... N-am avut nevoie să cumpăr niciodată, au trecut în fața casei cu lemne și n-am cumpărat niciodată, am avut de la părinți, mă înțelegeți? Acum ar mai fi o ultimă resursă. Sfânta Cruce ne ajută în necazuri și dureri, inima ne-o fă avută, plină de dulci mângâieri, mă înțelegeți? Și acolo am trasat eu, pentru că m-a luat cetățeanul ăla la înaltate, la 11 metri, atunci ca să fie treaba și mai și, am pus mâna pe șprei și am făcut o cruce mare, și am făcut și în lateral. O trag pătura să se vadă? Vreți? Da. Da, uitați. Așa mi-a zis omul. El nu m-a înțeles pe mine, dar, vedeți? Eu am făcut așa. Vedeți? Da, am mai făcut și în lateral. Ca să se vadă. Și aveți crucea și... la cap deja. Eu dorm așa, mă înțelegeți? Pentru că, uite, mă, trebuie să stau în linie dreaptă. Vedeți? Eu, uitați și dânsi, au fost curioși cum dorm eu, în ce poziție dorm eu. Așa mi-au spus doctori din aceștia cu coloana vertebrală, să stau în pat de lemn, nu dormeze cu arcuri și trebuie să stau cu mâinile așa. Câteodată se mai întâmplă de mai pun mâinile așa sau se mai întâmplă de mă mai întorc în lateral, dar în general 80% din somn trebuie să fie așa, ca să nu lase la coloana vertebrală să se dezvolte articulațiile, ca apar ciocuri papagal la coloană. Atunci am găsit eu, că am avut o coadă în plus, am mai scris ca să ocazional bază de sprijin și am pus-o acolo la pat, am înfipt-o așa în pământ, acolo înăuntru, ca să, adică, ca să nu pot să cad. Cum să vă zic, mă așez pe pat acolo și vă arăt cum am pus-o acolo. Da, am înțeles cum e. Cum dar ce mi-a trecut mie prin cap să fac? N-am avut o scândură. Să ridic o scândură mai sus aici, n-am avut eu scândură, dar repede am găsit o coasă, am luat-o, am bătut-o zdravă în pământ, așa, în momentul în care mă învârtesc eu în pat, dacă e în timpul somnului, mă învârtesc în pat, da? Fără să vreau, știți? Asta mă apără. Mă înțelegeți? Uh-huh. Și automat. Să nu cade. Da. Și nu mai cad. Din, înțelegeți? Da, dar sicriul e sfânt. Sicriul este sfânt. Toată lumea o vom ajunge în sicriu. Mă înțelegeți? Și nu vă e frică să dormiți în el? Zău că nu mi-este frică. Știți de ce? Pentru că îmi face numai bine. Pentru că înăuntru, în plapumile acelea de lână, vedeți, plapuma de acolo, am scos afară. Vine împărțită în două și vine dedesubt. Vine după aceea alte pături cu un cerceaf. La cineva, vedeți, ăla de acolo, am iarăși un sprijin făcut. Ridic la înălțime, o să-l vopsesc în culoare neagră, butoiul acesta. Și ridic în sus și se încălzește apa la căldură la ora 12. Trag o folie de nylon să nu fiu văzut și mă spăl. Deci cu coloana vertebrală trebuie să stau în linie dreaptă. Oasele astea, L4, L5S1, care mi-a spus mie doctor de specialitate, nu trebuie să le las să dezvolte ciocurile la articulații. Și atunci poziția normală, v-am spus, așa este. Știți? Nu, și mai puneți și mâinile pe piept? Câteodată se întâmplă de pun și mâinile pe piept. Dacă trag plapuma, sunt câteodată cu mâinile pe piept, mă înțelegeți? Sau sunt înăuntru. Sau, v-am mai spus, se mai întâmplă de, mă mai întorc, dar 80% din somn trebuie să fie așa și cu capul așa, mă înțelegeți? Da. Cu mâinile pe lângă. Și atunci scăpăm de nu lăsăm să se dezvolte ciocurile papagal la coloana vertebrală. Ce mi-aduc și eu aminte? Eu menahabi tarikire habibigel de hijare. Cam așa ceva. Ștenez de la Dumnezeu să ierte părinții mei, că și tatăl meu, Stuian Ion, Dumnezeu să-l ierte și dânsul a avut. Să știți că mă descurc și eu cu pensia. Sunt anumiți bani care zboară câteodată pe anumite
chestii care le calculez și eu greșit, adică câteodată fac anumite greșeli, dar cum să vă zic, dacă eu am văzut la policlinică, la policlinica Spitalului Județean, acolo la chioșc, niște cruciulețe mari, cruci, Sfinte Cruci, așa, de băgat direct în priză, mă înțelegeți? Și am luat câte a avut, 10 bucăți, imediat. Și cine a vrut, cum am ajuns să intru la domnul doctor Olteanu Adrian, să-i dau și lui dâns una și la doamna asistentă? Eu, pentru felul în care arăt că nu mai am nici jantură, dau de la mine. Fete, noi ne îndrăgostim dumneavoastră, nu vă dați, ba vă dați seama, cred eu, sexul feminin. Dragostea aceea, știți, care, mă înțelegeți, nu, și apar niște chestii care sunt ceva cu barbă și cu mustață și cu dantură și cu, mă gândesc că singurătatea, n-am altă alternativă. Un depărtat. Adică s-au făcut mai mari, au intrat la școală și i-a forțat ca să nu mă mai vadă și să fug aminte, deci prin 2004-2003. Dacă eu îl pune mâna pe bucățit, vedeți că ăsta se, vedeți, el e rupt, știți? Na. Să zicem, dacă intră un om să mă omoare pe mine. Și e capcană. Da, e o capcană. Stai să-l pun să arate frumos așa. Și dacă, să zicem, vine un om care are boală pe mine și vrea să mă omoare, știți? Nu, el. Și rămâne cu ăsta în mână și gata. Dar dumneavoastră nu sunteți violent, nu? Eu încerc să caut să-mi văd de treabă, dar știi? Este adevărat că la toată lumea este frică de moarte. Eu mă gândesc, dacă eu sunt singur, tot mereu așa, când voi ajunge la bătrânețe, eu am să fac o scrisoare la Ministrul Sănătății și am să cer de așa natură să mă treacă pe cealaltă lume fără să mă doară, pentru că operația care a fost făcută de dedesubt sub creier aici a fost tăiat cu laserul, după aceea s-a os într-o parte cu gura, cu ochii așa, și după aceea au intervenit cu două linguri, au săltat creierul în sus și aia subțire, arteră venă, cum le spune, ruptă, au pus-o și au sudat-o și ca să curgă sângele, ca să nu mai, mă înțelegeți? Adică vreți să cereți să fiți eutanasiat? Da, dar când voi vrea eu. Grea viața de unul singur, pentru că după ce mi-ați plecat dumneavoastră, eu am să mănânc, îmi iau pastile și mă culc. Când mă scula, îmi iau lanternele și le pun pe cap și mă apuc și bag ceapa, arpagicul, uitați, am lanternele. Noaptea, cum o fi, trebuie să-l bag în pământ. Așa, dar nu puteți să faceți ziua asta? Acum ziua nu, acum o să mănânc și trebuie să mă culc, mă înțelegeți? Că am plecat eu spre Slobozia, a trebuit, că știți ce se întâmplă? Dacă iau medicamentele astea, carbamazepină și fenobarbital, dacă umblu somnambul pe stradă, apoi merg cu bicicleta și cad într-un șanț. Trebuie să fiu precaut. Și aici ai... Căutați fericirea în oameni, căutați armonie și flori, căutați și veți găsi lumină, vom afla tainice comori, vom afla tainice comori. Voi oameni primiți fericirea, primiți acest dar de la noi, viață, iubire să avem între noi, viață și în loc de ceartă sau război, viață și iubire, căci acestea-s un lucru sfânt. O altă acire, prețuiți voi această floare. Nu mai am vocea care foarte o aveam înainte, am mai pierdut și eu din calitățile vocale, dar oricazul urmează să fac improvizația aceasta cu
Cu apa ca să aveți și apă caldă. Da, uitați, am luat un spray de culoare neagră, o să vopsesc asta ca să atragă căldura. Așa, și am eu patru stâlpi așa, o să-l ridic la înălțime aici, pun nylon acolo și se încălzește de la razele solare, mă spăl, n-am treabă, la dumneavoastră la bloc aveți apă caldă. Și în felul ăsta faceți iar economie. Exact. Am văzut eu și la domnul polițist de la mine din comună și dânsul este cu un butoi din ăsta așa și mai e altcineva, un băiat dinspre gârlă, coleg de clasă cu mine la fel. Și reușiți butoi. În felul ăsta să nu mai cheltuiți bani, nu? Sigur că da. Și asta cu crucea pe el așa. Da, a fost o cruce lipită aici și s-a desfăcut, dar aici e, uitați, aici sunt, cei de la foto mi-au tăiat mie capul și m-au pus cu roboții ăștia, mă înțelegeți dumneavoastră? Adică cei de la foto mă atache. Mi-au tăiat. Eu mă gândeam, eu să iam pe roboții aceștia, adio SUA, adio RSS, România, stăpâna lumii. Nu-i așa? Așa este. Eu cu roboții ăștia aș ajunge stăpânul lumii, să știți. Zău! Luați-o cadou, că să știți că nu, am mai multe. Lăsați-o aici și ca să o aveți acolo, eu mai este am... foarte interesantă. Aici, uitați, de exemplu, asta, județul Ialomița, cineva mi-a zis că am moacă de strigoi și atunci eu m-am gândit să fac două buletine de identitate, dar nu se poate. Unul legal, Stoian Viorel, și unul ilegal, Strigoi Viorel. Adică sub formă de glumă. Dacă doarme omul în coșciug, dacă este, atunci fuge și dracul de el, mă înțelegeți? Fuge și moartea de el, mă înțelegeți? Dacă domnul preot a fost de acord, a venit și mi-a spus că dacă vreau eu să fac așa... Și dacă vom veni și cu lână? E foarte cald. În coșciug? E foarte bine. În coșciug. Că trebuie să v-am spus, arpagic, ceapă albă, arpagic alb, mă înțelegeți? Aici, în partea stelanta, roșu, și aici a rămas jumătate roșu, jumătate alb. Hai. Mai trebuie să facem mișcare, vedeți că am făcut burtă, pe dacă tot stau în coșic și dorm, apoi e o viață extraordinar de frumoasă și să învață omul la puturășenie și nu-i bună puturășenia. Chiar și în coșciuc, nu? Chiar și în coșciuc puturășenia prea multă, tot ce-i mult strică. Banii mult strică, lăcomie multă strică, sau știu eu, tot ce-i mult strică, trebuie întotdeauna, așa, știți, să aibă omul lângă la alimentară, dar nu-i tai. Și din 20 a murit câte unul, că se întâmplă de se bagă o travă la rădăcină. Știu tactica. Sunteți de admirat, domnule. Dar eu am zis că mai bine râsul, indiferent, chiar pe pielea mea să fie cât mai mult. Trează creierul și înnebunim, ne zăpăcim, facem prostii. Dar râsul, indiferent că râdem unul de altul sau unul pe altul sau... Da. Și uitați, eu dormeam așa, afară, vara, pe aceea. Dar tot așa, cade pe ea noaptea, mă înțelegeți? Deci mie îmi trebuie o chestie care să mă oprească de la cădere. Coșciugul ăsta e sfânt, nu? Ăsta e sfânt, nu cade. Nici la rău nu iese din ăsta. Aoleu. Așa. Și el vine acum așezat în poziția aceasta și eu v-am spus, iarna, eu nu mai am nevoie să mai fac căldură. La mine, vedeți, cum să vă zic, pun un din ăsta, așa. Acum vă faceți patul acolo, un sicriu. Da, sigur că da, și să știți dumneavoastră că, deci trebuie așa, așa, vine așa aici, bun, așezată frumos ca să n-aibă astea, în fine. Și pe viscolul ăla vă ascundeați aici, în sicriu. Exact, și când am avut capac, scândurile care le vedeți acolo, au fost capac, pentru că cineva m-a luat la 11 metri, zice, bă, ți-ai făcut sicriu, știi tu cum îi zice la sicriu în Ardeal, nu știu, copârșeu, și pe capac am avut scris, copârșeu, dar a trebuit să vorim capacul din lipsă de lemne. Și puneați și capacul? Da, și capacul și am făcut niște articulații. Și cum respirați? Păi nu, că să știți, uitați aici, era o distanță cam atâta și pe aici intrau pisicii,
și stăteau aici, între picioarele mele, mă înțelegeți? Pisicuții. Că ei se adună și se fac grămadă. Deci, eu, poate să fie minus 15-20 de grade afară, înăuntru am o altă plapumă, vine peste mine o plapumă și cu astelante, cu cerceapuri, mă înțelegeți? Și vin acoperit așa, mă înțelegeți? Deci, una, două, trei pături cu cerceap, cu nu știu ce pe ele, sau eventual așa, sau dacă e necesar, îmi mai îmbra și cu pufaica și o căldură înăuntru de... Și pe cap? Da, pe cap cu fesul. Înțelegeți? Cu fesul ăsta sau am eu fesul celălalt. Mă înțelegeți? Și acum, uitați, astea vin și mă... și automat îmi acoperă și capul. Adică așa, mă înțelegeți? Aha, păcat cu totul. Da, și aici e cald. Aici e foarte cald. E foarte cald. Deci dar lemne nu mai aveți nevoie. Să știți dumneavoastră că numai când fac de mâncare, mă înțelegeți? Se termina, parcă vineri ultima zi lucrătoare și dacă nu mergeam acolo să-mi ridic medicamentul, înțelegeți? Oh, nu vrem asta, nu vrem asta. Așa e, da, într-o cazul, suntem în ale vieții valuri.